Surprinzător de mulți români se află în situația de a nu locui la adresa din buletin. Cei mai mulți stau în chirie, dar există o sumedenie de alte circumstanțe în care adresa din cartea de identitate cu cea la care locuiești să nu coincidă, iar legislația devine mult mai aspră. În România, luarea în spațiu este o practică foarte comună, chiar dacă respectivii nu locuiesc neapărat într-un apartament sau o casă. Fenomenul a explodat în momentul în care copiii nu puteau să meargă decât la școala arondată adresei, iar părinții au căutat diverse artificii pentru a-și înscrie micuții la o școală mai bună din altă regiune a orașului. Printr-o serie de noi prevederi legislative, se are în vedere diminuarea fenomenului respectiv. Un nou proiect care a trecut de Senat și urmează să ajungă în Camera Deputaților pentru votul decisiv speră să limiteze numărul de persoane care se pot înregistra la aceeași adresă cu actul de identitate la maximum 10 indivizi. La momentul de față, valoarea cu pricina este nelimitată. Mai mult decât atât, cei care găzduiesc o persoană care are înscris în buletin altă adresă decât cea la care locuiește, trebuie să anunțe poliția și mai ales să meargă cu respectivul la evidența populației. Nu în ultimul rând, trebuie să-și dea consimțământul pentru luarea în spațiu. Practic, la momentul de față, se fac eforturi pentru modificarea Ordonanței de Urgență 97 din 2005 privind evidența domiciliului, reședința și actele de identitate ale cetățenilor români. Prevederea ce urmează să fie introdusă sună astfel. Nu poate fi înscrisă în actul de identitate adresa de domiciliu dacă în Registrul Național de Evidență a Persoanelor sunt înregistrate mai mult de 10 persoane la adresa respectivă. În mod evident, există și excepții de la această regulă în cazul membrilor familiei extinse a deținătorului imobilului. Prin familie extinsă se înțelege titularul dreptului locativ, dar și soțul, soția acestuia, rude ale proprietarului sau ale soției soțului în linie dreaptă, precum și cele în linie colaterală până la gradul al patrulea. Tot la excepții intră și cei care nu au act de identitate și sunt internate sau primesc îngrijire ori găzduire în instituții de ocrotire, respectiv centre de servicii sociale sau centre educative. Relatează playtech.ro.